Ce te uiți ca purcă în lemne? Da. Ai mai dat vreodată examen auto? Deci, ca să vă spun sincer, să vă arăt la TV. Deci am mai picat așa la starea de cauză, la baza la pretextul de incompetență intelectuală, de... E prima oară la traseu acolo. Hai de drumul la motor. Da. Stăm, nu-i mai da drumul. Ți-am luat deja 2 puncte. Deci am început să mă spăr, de ce? Care-i primul lucru care trebuie să-l facă un șofer înainte să pornească motorul? Să-și facă semnul cruci. Da, Nu asta, nenică, centura. Care centură? Centura de siguranță, pune-o! Da. Da. Orice conducător auto are obligația la pornirea de pe loc să-și pună această centură să-și o monteze pe ea. Mai departe. Așa. Da. Ce trebuie să mai faci acum? Să pornim. Oglinda, nenică! Aoleu. Lasă-l dracu de pieptene, oglinda îi stuiți în spate să nu vină vreo mașină. Păi poți să mă uit așa? Uită-te înainte! Te uiți în oglindă pentru spate, privirea tot timpul înainte. Da. Pornește motorul. Da. Ce faci? Scoate-o din viteză, nenică! Păi, o scoteam în bordola, dar mai nebunit mi-a dat și cu oglinda și cu o scot. Lasă-l! Lasă-l că-l scot eu. Da. Așa, hai, ce facem acum? Acum? Da. Pornim. Dă-i drumul. Ai scos-o din viteză? Lasă că o scot eu. Fiți învățat, nenică, în școala aia. Cred că ai avut pile, nenică. Deci ai citit plătit și dracului, mai muțeu părintești. Deci eu nu permit așa ceva, de la un om care a citit doar almanache în viață. Deci eu nu am intrat pe pile și părerați. Dar am citit doar almanache? Da. Ia citește însemnul ăsta. Ce înseamnă însemnul ăsta? Căci că ai voie cu trompeta. Ai voie cu trompeta? Da. Dar semnul ăsta ce e? Este semnul de la Renault. Băi, nenică, ești un pericol public. Cum să-ți dau eu permisul când ești un pericol pentru siguranța rutieră? Hai, du-te dracului de aici, că mai puțin o părintești, hai. Ce-ai făcut acolo în școala aia? Ce-ai învățat? Deci am făcut ore ca orice om. Ore? Da. Uite ce scrie aici. Ai făcut numai accidente. 1, 2, deci 4, 5 accidente. Deci, cum le-ai făcut? Da, este o viciură ordinară. Deci am fost 3 accidente și în felul următor. Deci odată un pieton nu știa pe unde stoia și l-am călcat. L-ai călcat, ai dat pe stel, nenorocitule. Așa, la altă intersecție era 2 mașini care venea așa și am intrat în față. Și a 3-a oară m-a trezit la spital cu instructor. Ești un pericol public, nenică. Uite cum facem. Da. Îți dau permisul auto. Mulțumesc de suflet. Stai nebunule, nu mai mă pupa. Îți dau permisul auto dacă mergi 10 metri cu mașina fără să faci un accident. Bă, da, prost, nu-i problemă. Ce faci? Scoate de viteză. Wow, lasă că o scot eu. Pornește motorul. Las că-l pornesc eu. Hai. Dar-i scoasă? E scoasă, nebunule, cântarul, ambreiajul și accelerația. Nu acolo, pedala din stânga e ambreiajul. Apasă pe ea, nu cu dreapta, cu stângul. Da. Așa. Gata. Pornește.